Hai, salut, prieteni! Astăzi vreau să vă prezint cam în ce stadiu am ajuns cu selecția pentru toamnă. Vreau să vă prezint totuși ce am mai adus, ce mai am de dat și ce am mai dat. Aici am oprit 7 perechi. Aici avem o femelă, un mascul. Până la urmă am oprit roșul acesta și am dat albastru. Avem o femelă argintie aici. Femela aceea de acolo e pereche cu trestiul ăla. Masculul acesta argintiu o să-l fac cu femela asta. Și roșia asta pentru roșul ăsta. Înăuntru mai am porumbița aceasta care o să o fac cu masculul acesta alb. Albastra asta are ouăle aici cu masculul albastru. Am verificat un ou e bun, celălalt încă nu se cunoaște sau posibil să fie limpede. Acolo floreanul ăla cu cuca asta ouăle bune, să vedem dacă am și scos, dar nu cred. Haideți să ne uităm acum. Nu, n-a scos încă, dar mai are vreo câteva zile. Cam astea sunt perechile la standard. O să fie cam ultimele rânduri de pui. Nu vreau să mai scot pui anul ăsta din ei. Și de la sfârșitul lui septembrie o să încep să-i separ. Hai să trecem și la americani, să vă arăt ce mai am și ce mai am de dat. Aici am oprit femela asta, care mai are doar pe aripă o rană de la vărsat, și femela asta de aici. Și cam mascul m-am oprit pe el. Trei pui până acum, plus perechile 3 bătrâni. Femela asta s-a ouat din nou. Am văzut că s-a ouat al doilea ou. Dimineața avea numai unul. Perechea asta, negrul acesta, gut, cu ulana asta, au 2 pui. Ia uitați. Nu prea a ajuns vărsatul la ei, are doar câteva bubițe la cioc și pe aripă. Sperăm că nici nu vor avea. Ăștia doi i-am pierdut pe amândoi de aici. Primul l-am sacrificat eu, iar al doilea l-am găsit duminică dimineața mort, cu mâncare în bușă, nu pot să înțeleg de ce. Și mai am pe ăștia doi. Și cum v-am zis, femeia aia floreană s-a ouat din nou. Da. Acolo mai am galbena cu albastru care se pregătesc din nou de ouat. Cred că le mai las doar seria asta de ouă și atât. Hai să trec mai departe. Familia de uriași maghiari. Ia uitați puiul. Cât de mare s-a făcut, ce încălțătură are. Părinții acolo au avut ouăle limpezi. Acum se pregătesc din nou să o, nu știu, încă nu știu dacă să-i mai las sau nu.
perechea de texani. Cred că mai mult ca sigur îi am de dat, deoarece mi-a scos un pui. Ia uitați-l. Dar din păcate, ca și primul lor pui, l-a scos cu un picior. Ia uitați cum își ține piciorul. După cum vedeți, nu pot să-mi dau seama de ce. Cred că, fiind singur în cuib, așa a stat cu el și așa a rămas. Cred că, ca să nu se mai ține, eu să-l sacrific, pentru că nu va fi bun de nimic decât să se chinuie așa mai bine lipsă. Iar părinții, cum v-am zis, o să-i dau în perechea aceea de corcituri de chin, dar o să vă povestesc ce am făcut cu ei, deoarece am adus altceva. Da, cam asta am să vă prezint aici. Puiul l-am dat jos din cuib ca să înceapă să mănânce singur. Nu l-am dat până acum jos deoarece îl bătea masculul acela de corcitură de king, era foarte rău. Haideți să trec să vă arăt și la rotari cu ce am rămas. Aici am rămas doar cu perechile bătrâne, în prim plan femelele de pescăruși chinezi și masculul de volga acolo. Aici cele două femele bătrâne de rotați au pui. Tatăl aici, femela acolo și la perechea albă tatăl pe puișori. Pescărușii aceștia au ouăle bune, ăștia au ouăle bune și perechea de volga are un singur ou bun. Am dat tot de aici și mai am de dat perechele acestea două de voltați, deoarece, v-am spus, mi-am adus indieni și o să renunț la voltații simple în favoarea celor indieni. Haideți să vă arăt și cum stau lucrurile în pod. Aici lucrurile stau în proporție de 85% bine, să zic, deoarece și aici am, după cum vedeți, un pui de satinet cu vărsat. Avem aici în prim plan o femelă, dragă mie, cea mai frumoasă a mea. Acolo în spate e puiul ei, iar tatăl e pe bol. Nu știu dacă a scos pui. Nu, încă nu a scos. Aici avem două la perechea de satinezi tineri de anul acesta, bune. Aici masculul acesta de jucător de botoșani cu femela de acolo. Avea două bune, dar le-am aruncat și le-am pus ouăle perechii de corcitură de chingi. Dacă vor să îi crească bine, dacă nu, nu. Decât să le arunc, am preferat așa. Acolo în capăt, perechea aceea de codal pe roșu, am văzut că mi-a scos din nou doi pui. Sunt mici. Acolo, perechea de jucător de botoșani are din nou pui, sunt mari, dar acum s-au speriat de mine și au intrat înapoi în boxer. Aici o să mai am de dat, să zic, cam într-o lună așa, iar niște pui și cam la sfârșitul septembrie o să-i opresc din a
mai scoate ouă și o să încep să-i separ, deoarece pe timpul iernii vreau să-i țin separat, pentru că în primăvară vreau să mai fac niște modificări la perechi. Da, cam asta e și de aici. Haideți să vă arăt și indienii. După aceea o să vă arăt ce mi-a mai rămas de dat. Și la final o să vă las surpriza să vedeți ce noi achiziții am făcut. Ia uitați, puii, ăia 4 care îi aveam, cei mai mici. După cum vedeți, au început să umble. Ăștia mai măricei deja mănâncă singuri. Ăia mici și ei încet încep să mănânce singuri. Avem un roșu cu coada albă, un gri, un negru și un roșu cu coada albă. Perechile mature sunt bine. Acolo e perechea bătrână. Acolo e prima serie de pui. Ăștia doi. Iar ăsta și cu ăsta, cum v-am zis, sunt aduși din altă parte. Poziție are femeia asta și masculul. Ține o coada cam într-o parte, dar e bine. Da. Hai să vă arăt și desertul, dacă aș putea să zic așa. Aici e ce mai am de dat. După părerea mea sunt 4 masculi. Nu știu ăla din capăt ce poate fi, dar după aspect cred că tot mascul. 2 masculi de american, negrul acesta și ăla acolo. Corcitura asta de king cu voiajor, cu american, cu ce-o fi, nu știu. E de dat și el pentru cine îl vrea de frumusețe. Da? Și după cum am zis, avem 2 noi achiziții. O pereche de Maria Stuart. Masculul galben și femeia albă cu pete. Sunt deja pereche. Și am mai adus o pereche de creți. După cum vedeți, creți francezi cu moți, încălțătură. Mi-am dorit de mult creți. Maria nu pot să zic că mi-am dorit, dar i-am luat la schimb. Am dat perechea masculului acesta și galbenul de la americani și perechea de standard pe albastru. Da. Acum vreau să vă prezint un pic și ce tratamente am achiziționat de la Agroland și vă aștept cu sfaturi și propuneri în comentarii, dacă e bine ce am luat sau nu. După cum vedeți, cam astea le dau eu porumbeilor. Depinde de problemă. Și hai să vă prezint un pic pe rând cam ce sunt. Lincomicina injectabilă. Eu le fac pentru salmonelă, undeva la 2,50 ml în piept, direct. Aici avem pentru căile respiratorii, Aerofloxacina, care e pentru mai multe boli, un antibiotic foarte bun. Am și lichid acolo. Aici endectocidul pentru paraziți externi.
soluția de rostopască am folosit-o acum pentru vărsat. Enteroguardul, care la fel e pentru prevenția anumitor boli. Eu le dau porumbeilor de obicei când îi aduc din alte părți, câte 5 zile. Aici avem celebrul clavusin de la Farmacia Umană. Am să-l încerc pentru vărsat la anumite păsări, pentru uz extern, adică doar aripi, picioare, fund, nu pentru cioc, ochi, pentru că arde. Să vedem dacă va da rezultate. Am auzit și eu despre el. Aici avem din nou niște vitamine de pus în apă, care se dau în combinație cu erofloxacina, celebrul albastru de metil. Aici avem un praf cicatrizant pentru răni, foarte bun, l-am folosit, a dat rezultate. Avem un produs de la Agroland pentru bacteriile din tubul digestiv, tot așa îl dau preventiv. Momentan la ăsta sunt, asta le administrez acum în prezent. Sarea de baie de la Beires, Mibazonul pentru problemele la ochi, Levoplixul pentru problemele cu paraziții interni, pentru deparazitare, celebrul ulei de usturoi de la Versele Laga. Aici avem de la Agroland un aditiv furajer pentru porumbei cu vitamine și calciu, calciu lactic de la Farmacia Umană, tot așa, pentru porumbeii care au lipsă. Aici avem o soluție pentru dezinfectat cuibare și voliere, cuști. Alcoolul iodat, care îl folosesc după ce cad bubele de vărsat, dau cu alcool iodat pentru a se zvânta. Aici avem un complex de polivitamine de la Romvac, tot de la Agroland, iar astăzi am achiziționat acest set de la Agroland. După cum vedeți, puneți stop și citiți voi pentru fiecare pentru ce e. Asta e pentru coccidioză, tricomonoză. Astea două o să le administrez în iarnă împreună cu un mix 5 în 1 mix celebru pentru salmonella, adenocolii respiratorii și tricomonoză, iar la final o să le fac vaccinul pentru paramixoviroză și salmonella. Aici avem niște aditivi de pus în apă, fiecare cu un alt rol. Acum le-am luat, o să le încerc și eu, să vedem ce rezultate vor da. O să le administrez 5 zile pe săptămână, sâmbătă, oțet de mere plus miere de albină. Aici, dacă mă întrebați, scorțișoare, scorțișoara este un foarte bun antibiotic natural. Iar duminica, apă curată cu ulei de usturoi peste mâncare. Următoarea săptămână, vitamine în apă, 2-3 zile, plus calciu peste mâncare celelalte 2 zile. După aceea o să reiau a 3-a săptămână, cum ar veni, altceva. Și tot așa în fiecare lună. Da? Deci cam asta dau eu porumbeilor mei. Pentru detalii, sfaturi, primesc și pro și contra. Știu că mulți o să ziceți că să nu le dau atâtea medicamente, dar astea nu sunt medicamente, sunt pur și simplu niște vitamine, niște
suplimente, dacă aș putea să zic așa, deoarece ei nu sunt ca noi, ei stau închiși, primesc doar hrană, grit și apă. Și încercăm să-i ajutăm pentru dezvoltare cu ce putem. Așa că sper că v-am fost de ajutor. Vă salut și o zi bună!